Ne-am întors în piața de unde am plecat mai adineauri, pentru că fix vis-a-vis de cazarea noastră, care e undeva în blocul ăsta din dreapta aici, la ultimul etaj, cred că chiar aici, da, unde arată Oana, fix pe colț aici avem farmacia sub Vulturul, care este un loc memorial situat în fostul ghetou evreiesc din Cracovia, în piața Bohaterov Gheta, adică fix în piața asta. A fost singura farmacie care a funcționat în ghetou în timpul ocupației naziste, condusă de farmacistul polonez Tadeusz Pankiewicz. Pankiewicz și angajatele sale au ajutat evreii oferindu-le medicamente, hrană, acte false și adăpost temporar. După război, farmacia a fost transformată în muzeu, parte a Muzeului Istoric al Cracoviei, păstrând obiecte originale și mărturii despre viața din ghetou. Este un simbol al curajului și umanității în vremuri de teroare. Acest Tadeusz Pankiewicz, uite, are și plăcuța asta memorială aici, a fost iarăși un erou al acelor vremuri, la fel ca și Oskar Schindler. A fost chiar premiat pentru eroismul lui și pentru curajul său. Rămâne în istoria țării, în istoria omenirii până la urmă. Hai să mergem. Într-adevăr, cutremurător, nu? Da. Simți că te pătrunde, simți că ai... Simt, mai ales că am văzut și scaunele acelea goale de acolo și o să presupun că reprezintă niște... Reprezintă probabil, da, un monument tot așa, al tăcerii, un monument da, greu de găsit cuvinte. După ce carnea un pic tare pe tine. Și da, îmi pare că retrăim acele vremuri cumva de ură, de dezechilibru, vedem din ce în ce mai des saluturile alea pe care nu trebuie să le mai vedem și sunt interzise prin lege, culmea, și le vedem de la oameni faimoși, de la oameni celebri, de la influencer. Le vedem acum în zilele noastre, ceea ce mi se pare incredibil. Dar trăim ceea ce trăim, suntem ceea ce suntem astăzi, suntem mâine, nu mai suntem. Păcat totuși că am ajuns aici, ne-am întors. Poate o să fie bine, sperăm că o să fie bine. Să sperăm că nu ne-am întors, chiar dacă pare că suntem pe drumul spre întoarcere. Dar întotdeauna să fim siguri de un lucru, că binele învinge, așa cum spunea și Tamango. Am ajuns la râu. La râul Vistula. Ha. Era o glumă. Da, lăsați. Lăsați glumă. Lăsați-ne. Băi, este acest pod interesant. Uite, acest pod pe care filmează Oana acum, care se cheamă imediat, se cheamă Father Bernatec. Deci tatăl Bernatec se cheamă acest pod. Și e foarte interesant că are aceste, hai să le vedem mai de aproape, are niște statui care în suspensie. În suspensie, exact, și din cauza vibrațiilor se mișcă și ele. Da, și creează un efect interesant al unor statui mișcătoare. Și balonul care ne urmărește. Și dragonul care ne primește. Bună! Uite. Asta e tot din ăla, dacă e freci. Nu cred. Da. Are lăcățele pe el. Lăcățele. Ok, hai să mergem pe acest pod pietonal și pentru bicicliști, pentru că celelalte sunt poduri pentru mașini. Traversăm râul Vistula, ha. Să traversăm acest pod. Ia să vedem cum, uite cum se mișcă. Uite cum se mișcă. Foarte interesant. N-am mai văzut așa ceva până acum. Dar am văzut din autobuz că e ceva, poate găsim, nu știu care este treaba. Am mai văzut genul ăsta de statui, tot așa, puse pe niște frânghii foarte subțiri între clădiri, deasupra unor restaurante, deci nu știu, cred că e ceva, nu știu ce, dar... Sau este un artist foarte... Așa sunt niște acrobați, vezi? Sau e un artist foarte cunoscut pe... Este? Nu știu, zic, sau... Posibil.
Da, uite, Având în vedere că le-am văzut și prin oraș când veneam de la aeroport spre cazare. niște acrobați făcându-și acrobațiile de circ. Da, foarte interesant. Mai filmează, uite, și încolo spre Stai că eram celălalt pod. fascinată de... Da, te fascinează acest miros? Miros a cărnați. De la aceste restaurante de pe vasele de croazieră. Superb, bă, e superb orașul. E superb, bă, e superb. Uite și tu faleza asta aici, te plimbi cu bicicleta frumos, promenadă. Senzațional, senzațional. Îmi place mult, îmi place mult. Bun, acum am traversat râul și mergem spre cartierul, districtul evresc. De data asta am ieșit din ghetou și mergem spre districtul evresc. Ne aflăm în piața Volnica, aici unde se află și, filmează acum Oana, și Muzeul Etnografic al Poloniei, unul dintre cele mai mari și mai vechi muzee etnografice din Polonia. Suntem chiar în inima, hai să ne ducem spre dreapta așa, hai să luăm pe acolo. Suntem chiar în inima districtului evreiesc. Aici era piața principală a orașului, pentru că era o așezare separată, acest district evreiesc, acest cartier. Și asta era piața, aici era primăria. O așezare se chema Kazimierz, asta era denumirea, fiind unul dintre cele mai vibrante și istorice cartiere ale orașului, fondat în secolul al XIV-lea. A devenit centrul vieții evreiești din Cracovia timp de secole. În timpul ocupației naziste, comunitatea evrească a fost deportată în ghetoul din Podgorze, iar Kazimierz a fost abandonat. După război, cartierul a intrat în declin, dar a renăscut în ultimele decenii, devenind un centru cultural și turistic. Hai să o luăm pe aici. Ușor. Aici sunt și chiar vom merge spre ele, sinagoga veche, sinagoga Temple, piețe, restaurante tradiționale evreiești și locuri emblematice, chiar locul unde s-a filmat și lista lui Schindler. În stânga aici urmează Oana. Hai să vedem ce este, că nu dau seama. Este Bazilica Bozego. Este o biserică importantă, cred. Da, e măricică și pare frumoșică. Hai să îi dăm în față. Foarte multe zone refuncționalizate și reabilitate și recondiționate. Aici avem un alt exemplu foarte interesant. Hala, chiar asta, hala de fața noastră, e un muzeu Nigeriei și tehnologiei din Cracovia. Un loc fascinant dedicat progresului tehnologic și industrial al orașului. Este situat în fosta hala depozitelor de tramvaie din Kazimierz, datând din secolul al XIX-lea. Expozițiile permanente includ evoluția transportului public din Cracovia, mașini istorice, mecanisme industriale și invenții poloneze. Există și secțiuni interactive perfecte pentru pasionații de știință și inginerie. După cum spuneam, foarte, foarte interesant gândit modul în care au schimbat funcționalitatea și au reabilitat și zona asta. Uite, aici, iarăși, blocul ăsta pare tot așa, o construcție veche, nu? Da, cu siguranță aici a fost ceva industrial. Dacă aici a fost depo, aici a fost tot, Uite, probabil. Și acolo un depo, exact. Da. Și acolo un depo și uite, au făcut o Sală de evenimente, ceva, nu știu. Da, cu restaurant, food, cu... de tip da. food Da, acolo mai e încolo, ca o hală. ca o hală, da, mai încolo biserica. Și tot, deci aici suntem în cartierul districtul evreiesc în continuare. Asemănător cu ce să cearcă la noi, dar la foarte mici dimensiuni, în fabrica. Mereu pomenim de fabrica când vedem zonele astea. Dar foarte puțin la noi se întâmplă treburile astea atât de bine gândite și organizate. Și
Bine, dar se vede că e un... Noi suntem mici copii. Da, nu, e cu totul Noi alt suntem la grădiniță încă. nivel. E cu totul alt nivel ce se întâmplă aici. Numai când văd străduțele astea pavate cu piatra asta super frumoasă și cât de curat e, deci e foarte curat, nu vezi o hârtie pe jos, nu vezi nimic pe nicăieri. Și n-am niciun de țigară. sentiment de frică sau ceva. Da, nu să știu, zici e că foarte... da, e super, ești în centrul orașului și te simți de siguranță. Nu ca la noi. Foarte, foarte, uite, și alt food court aici, food market. Nu e lume, dar e altceva. Ok, hai să ne continuăm drumul. Da, și că tot vorbeam de... Ia uite ce mă aici. Un restaurant de ultra fiță, mă rog, fusion, Asian fusion, o oază urbană și lângă imediat hala să continuă și o hală industrială. Da, e ceva de mașini aici. Da, e ceva industrial, nu știu exact. Dar cât de frumos arată aici în interior, deși nu știu cât de bine se vede că este foarte vede. expusă. Da, nu știu. Se vede. Și se vede, da, se vede, uite, partea asta industrială acolo, deci au păstrat Da. partea industrială și au agățat niște plante. Da, nu, e altceva. E ce ar trebui să fie și la noi. Și poate să fie. Sau, vom vedea. În piața aceasta mare și frumoasă am întâlnit și sinagoga veche, care este cea mai veche sinagogă din Cracovia și una dintre cele mai importante din Polonia, datând din secolul al XV-lea. Construită în stil gotic și renascentist, a fost centru spiritual și cultural al comunității evreiești din Kazimierz timp de secole. În timpul ocupației naziste, sinagoga a fost devastată și jefuită, dar ulterior a fost restaurată. Astăzi găzduiește o expoziție a Muzeului Istoric al Cracoviei dedicată istoriei evreilor din oraș. Vizitatorii pot vedea artefacte religioase, documente și obiecte tradiționale, păstrând vie memoria comunității evreiești care a trăit aici timp de sute de ani. Hai să mergem la următoarea sinagogă, căci mai avem o sinagogă importantă aici, cea mai înaltă sinagogă. Și de fapt avem încă una Rem. Hai să mergem să le vedem și pe astea două. O altă sinagogă remarcabilă de aici din Cracovia este sinagoga înaltă, una dintre cele mai vechi sinagogi din Cracovia, situată în cartierul evreiesc, construită în secolul al XVI-lea, numită astfel deoarece sala de rugăciune principală se află la etaj, un aspect rar întâlnit la sinagogile din Polonia. Interiorul original a fost grav deteriorat în timpul ocupației naziste, dar fragmente ale picturilor murale și Aron Kodesh, chivotul sfânt, au fost păstrate. Astăzi, sinagoga funcționează ca muzeu, oferind expoziții despre viața evrească din Cracovia și tradițiile iudaice. Este un simbol al moștenirii culturale evreiești și a rezilienței comunității. De asemenea, o altă sinagogă la fel de importantă, poate chiar cea mai importantă de aici din Cracovia, pe lângă care am trecut și noi mai devreme, este sinagoga Remuch, împreună cu cimitirul, una dintre cele mai importante sinagogi. A fost construită în 1553 și poartă numele rabinului Moses Isserles, un renumit savant al iudaismului. Singura sinagogă activă din Cracovia, folosită pentru slujbe religioase. Alături de ea este și cimitirul, de care vă spuneam, unul dintre cele mai vechi cimitire evreiești din Europa, unde sunt înmormântate personalități importante ale comunității evreiești. Locația este un loc de pelerinaj pentru evrei din întreaga lume și un simbol al moștenirii spirituale evreiești din Polonia. Cred că am terminat cu sinagogile, că asta a fost ultima de pe lista noastră. Hai să mergem spre următoarele puncte. Uite ce interesantă e arhitectura și cum să îmbină aici urbanismul. Cum treci de la vechi la nou, de la... Vezi? Și cum... E incredibil. Incredibil. Și cât de frumoase sunt reabilitate clădirile astea. Sper.